Când realizăm că ne apropiem de sfârșit, ne trezim amintindu-ne momentele frumoase, încercând să uităm momentele urâte. Atunci începem să ne gândim la viitor. Începem să ne facem griji. Oare ce o să fac? Oare unde o să fiu peste 10 ani? Dar nu-ți face prea multe griji. Niciunul dintre noi nu va petrece prea mult timp pe acest pământ. Viața zboară. Închide ochii, gândește-te la tine, pune-ți o dorință și fă-ți viața cât se poate de spectaculoasă. Eu asta încerc să fac în fiecare zi. Fă-o și tu. Trebuie doar să vrei.